Bă, ce linișteați, frate. Da, bă. Ce e aia? Dar nu faci fi avion, bossule. Da. Ce dracu uite așa cu aia? Ce s-a întâmplat acolo? Hai să vedem. Hai. Ce e aia, bă, bossule? Ce e aia? Avem cupru, bossule. Băi! Tu cine ești? Satana, De unde ești? am căzut de pe mat. Doamne ferește! Ai unde dormi, boss? Nu știu ce e aia. Hai să te luăm cu noi. Și pentru cei care nu știau până acum cum a apărut Bucea, acum aveți răspunsul. Bă, tu ce cauți în gură? Mâncat. De când este mâncare în gură? Odată am găsit o felie de pâine. Hai că da. Dumnezeu e mare. Tu de ce nu te duci la muncă? Mă, frate, tu îmi dai loc de muncă? Da, hai că te rezolvi acum. Alo, boss, mă auzi? Avem aici un client care este interesat în un loc de muncă. Salut, boss. Te ajută unei problemă. Îl ducem pe Germania. Bine, boss, hai că mă duc să-i comunic. Vezi că decolezi. Te decolezi, colezi pe Germania, tată! Yes! Bă, dar tu de ce ești fericit? Eu am uite să fiu trist. Să vezi când ajungi acolo. Bine, boss. Hai să mergem. Ce-i e asta? Hai cu bas! După aproximativ 3 ore, băieții au reușit să ajungă în Germania. Bă, ce obosit bă! Dar ce mor de obosătăs. Bă, dar noi ce facem aici? Sună-l pe asta. Hai că lăsăm acum. Boss, ce avem de făcut aici? Vă dau eu un număr de telefon. Și voi vă discutați cu el, ok? Mulțumesc pentru număr, voi suna. Am primit numărul ăsta de telefon, mi l-a dat șeful să te sun. Ok, am înțeles. Dăm locația ca să știu unde te afli. Da, imediat îți voi trimite locația. În stânga ta este o tală mare de cartofi. Duceți 30 de saci de cartofi și ne auzim noi după cu banii. Stați liniștiți. Înțeles, de mâine eu aș să începem treaba. Da, Andrei, mâine lucrăm la cartofi. S-a înțeles. Dar pe unde dormi? Pe aici. Ce zile grele am ajuns. Hai. Bă, de aștept ziua de mâine. Dar ce avem de făcut mâine? Bă, tu deja ai uitat? Du-te în boschet cu Gile. Du-te tu. Hai să ne culcăm. Ok. Hai. Bă, da, cine o fugărit când e aseară? Hai să mergem cât faci noapte. Ok. Astea nu sunt varabule. Îmi dau și eu seama. Am o idee. Ce idei tu? Hai să adunăm de astea. Hai să adunăm. Hai. Bă, m-am săturat de cules. Și m-am săturat. Hai să-l sunăm pe ăsta. Sună-l dat. Bă, nu răspundeți. Să Domnul le-ai Canu, mă rog. dracu. Am o idee. Ce idee? O să vezi. Fii atent aici, Bucea. Hai cu floarele! Hai odată!
cu bas! Ai uitat! Ce faci, boss? Bine, boss! Ai păstrat ceva oi? Nu! Sigur. Sigur! Tu ceva de are? Da! Dar cum nimic cu tine? Nu știu unde. Loc! Hai să-l căutăm. A, să mergi dacă nu știu că nu știu unde. Aha, voi sunteți acolo. Ia-ne încă. Ce stai? Te căutam pe tine, boss. Uite cum ați găsit. Păi, bun, ce-ai făcut aici, Germania? Ați cu bine. Hai cu bas. Sunteți. E clară treaba, lasă-l că stai în lumea lui. Oleu. Spus că ați făcut bine în Germania, ok, Lasă nu? că-ți povestesc eu altă dată. Bine, băieți, hai că v-am lăsat, am plecat. Hai, Bucea, hai să plecăm. Hai, salut. Hai, salut. Bă, s-o gândit Bucea să-mi trimită un vocal pe câteva săptămâni. Bă, eu merg după el, bă. Planul meu ar să meargă, să mă iei farfurile. Fix de acolo l-a luat pe Bucea. Să înceapă ritualul. Gata, au venit după mine. Hai să înceapă distracția. Luați-mă de aici. Cine-i asta? Cu bas, eu zăbălosule. Zăbălăs! Oi! Dar voi ce limbă vorbiți acolo? Păi, dar voi faceți așa? Eu fac scandal. Ieși afară! Am ajuns. Las că ajung eu la voi. Obeleți voi.
Să băloșilor, am venit. Păi așa faci tu cu mine? Îi dă și mie numărul de la Vodafone. Mergem la Oltovani, bă. Maxim până mâini. Adică argent, da, da. Hai înaintea mea, bă. Hai că vin în fața ta. Hai cu pasă. Hai cu pasă. Morala de azi e să fiți ca Bucea. Nu contează unde sunteți, important e să fiți la fel de indiferenți. Au trecut multe zile de când s-au întâmplat toate astea. Orele deveneau zile, zilele deveneau săptămâni, săptămânile deveneau luni, iar lunile ani. Timpul trecea, iar lucrurile care odată păreau atât de importante începeau încet să devină doar amintiri. Era o liniște apăsătoare. Nimeni nu scotea un sunet. Doar un câine se auzea în depărtare. Și Rareș. Oho, ce-a mai trecut ani. N-a mai dat Bucea un semn de viață de 2-3 ani. Dar a venit, vă omor! Bă, nu mai scap de mine! Ba, dar iară nu mai scap de voi? Ba, dar facem așa? Hai, tragi dacă ai pe. Bă, v-am zis că vă uiți până la urmă. Băi, nu m-ați crezut.